Hai, mă, nu mai vii! Acum sunt la wc. În wc-ul meu. Uitați, cu scândură este făcut. Salutare, băi, fraților! Mă duc să mă spăl pe mâini. Eu cred că vă place când gătesc. Adică o grămadă dintre voi m-ați întrebat: bă, când mai faci și tu un clip culinar? Bă, dar nu vă fac eu. Eu vă fac. Puteți să dați și voi un subscribe mai jos. Nu e greu. Și nu costă nimic. Nu costă nimic. Astăzi am pregătit pentru voi 3 feluri de mâncare. Am căutat eu câteva rețete de mâncare pe TikTok și să vedem dacă o să iasă. Nu știu, nu sunt bucătar. Vom vedea. Dacă vrei să vezi ce am gătit, rămâi până la final. Astea fiind zise, hai să începem. Vreau să vă arăt cum să pregătiți o rețetă super bună, rapidă și de post. Supă de roșii. Punem într-o tavă roșii, ceapă, ardei, usturoi, ulei de măsline, sare, puțin busuioc. Apoi băgăm tava la cuptor până se coc toate legumele. Yummy, yummy. Scoatem legumele din cuptor după ce s-au copt. Ar trebui să arate cam așa. Punem totul într-un blender. Adăugăm puțin lapte de cocos. Supa noastră cremă se servește cu sandwich-ul pe care l-am pregătit mai devreme. Așa facem cu moz tanti. Avem nevoie de roșii, ardei, usturoi și ceapă. Și o tavă, apropo. Nu am zis cât de mare, eu am găsit așa mare, așa că nu știu dacă mai mică. Luăm frumos roșiile, înainte trebuie spălate. Le-am spălat ca lumea, ar trebui să le tăiem în jumătate. Tăiem ceapa, franjuri. Habar n-am ce înseamnă franjuri. Am zis și eu să mă dau smart. Luăm și un cățel de usturoi. Mai mulți căței. Punem puțină sare. Și după aia punem la cuptor vreo 15-20 de minute pe 180 de grade. S-au terminat și cele 20 de minute și hai să vedem. Da. Eu zic că arată ok, adică cred că arată ok. Bun, hai să le băgăm în blender și să facem supă. Grijă să nu vă ardeți. Opa! Învârtit profesional ca și la șef la cuțite. Sincer vă zic că sunt curios cum a ieșit. Oare e bună? De arătat arată super ok. Dar sunt curios gustul. Sincer, nu era. Pentru un începător, nu e rea. Dar că am pus cred că am pus prea mult ardei. Are mai mult gust de ardei și mai trebuie puțină sare. Dar rest, e bună. Bun. Hai să văd oare ce gătim pentru felul principal. Eu și voi, amândoi. Bună seara, dragilor, eu sunt Maria și bine ați revenit în bucătăria mea. Bună, Maria! Nu vreau banii tăi, vreau iubirea ta. Nu-i adevărat ce spune lumea rea. În această seară am o nouă rețetă pentru voi. Vom prepara un mușchi de vită la tigaie cu piure de cartofi. Pentru piure avem nevoie de lapte, unt, sare și puțin secretul gustului, iar pentru mușchiulețul de vită, ulei de măsline, usturoi, cimbru, eu folosesc pe cel uscat și puțin unt. Haideți să vedem ce va ieși. Într-o tigaie aderentă am adăugat puțin ulei de măsline, puțin unt. Când uleiul contru s-a încins, adăugăm mușchiul de vită, usturoiul, cimbrul și lăsăm câte 2-3 minute pe fiecare parte. După ce l-am lăsat pe fiecare parte, scoatem 2 minute pe șervețele să se răcească și repetăm mișcările. Cam așa ar trebui să arate mușchiul de vită dacă îl doriți mediu spre bine făcut. Cartofii au fiert și ei, am pus untul, punem lapte și gata piureul. Preparatul meu este gata, cam așa arată, vă urez poftă bună și urmăriți-mă în continuare. Începem prin a pune apă pe cartofi. Punem cartofii la fiert. Între timp punem și puțină sare. Cred că ajunge. Să mă apuc să tranșez vita. Luăm vita frumos după ce ne-am spălat pe mâini. Cu un cuțit mare și frumos
o secționăm, o porționăm. 2 degete, cam așa. Urât-i la mijloc. Și o punem înapoi. Când tigaia s-a încins un pic, adăugăm uleiul de măsline, puțin unt, 2 bucăți așa. Am uitat să vă zic usturoi și puțin cimbru. Învârtim bine până se topește untul. După ce s-a topit untul, adăugăm vita. Eu o să-l las mai mult de 5 minute pentru că nu îmi place medium, îmi place să fie făcut. Să nu uitați să mai întoarceți vita pe o parte și pe cealaltă. Eu am lăsat mușchiul de vită undeva la 20 de minute. După vreo 15 minute, cam așa 12 minute, am dat la foc maxim. Să îi fac și o crostă frumoasă. După ce e gata, puneți mușchiul de vită pe un șervețel. Să tragă tot uleiul și untul. Nu e arsă, e dat o crostă. Sunt curios cum a ieșit mușchiul la interior. Hai să vedem. Oare s-a făcut ca lumea sau nu? E ok. Aproape spre bine făcut. E un pic medium, dar e ok. Dacă nu vă place așa roze, puteți să mai lăsați încă vreo 2 minute la foc mic. Eu o să le mai pun, că nu prea îmi place. Au fiert cartofii. Avem nevoie de puțin unt, 2 bucăți, puțin lapte. Păi și cu secretul gustului ce facem? Nu zis tanti. Da, punem și pe ăla. Și după aia îi topăm. Bun, am terminat maglavaițul, așa trebuie să arate. Și hai să montăm farfuria. Sunt curios, oare ce gust are? Piureul nu are gust, vreau sincer. Poate mai trebuie un pic de soare, dar se poate adăuga nicio problemă. Trebuie să vedem mușchiul de vită. Sincer, arată ok. Părerea mea, nu știu dacă se vede la camera. Ok, dar arată foarte bine. Și are un gust bun. Eu mă pun să mănânc în continuare, iar voi vă uitați ce am făcut eu la desert. Sărbătorim 20.000 de urmăritori cu lava cake. Primul pas este să topim 65 de grame de ciocolată cu 2 linguri de unt. Apoi, separat, am pus o lingură de făină și 2 lingurițe de zahăr pudră, esență de vanilie. Apoi am pus peste ciocolata topită și am amestecat foarte bine până ce am obținut o compoziție destul de lichidă. Aici, mă rog, eu tot amestecam, iar într-un final am adăugat un ou. Am pus totul în niște forme de silicon, dar voi puteți să folosiți și de aluminiu, apoi le-am băgat la cuptor la 200 de grade pentru fix 10 minute. Acesta este rezultatul mult așteptat, care merge perfect cu o cupă de înghețată dintre aia de la mine de pe profil și nu mai rămâne decât să vă urez poftă bună! Tanti zice că avem nevoie de ciocolată, esență de vanilie, făină, zahăr pudră și unt. 2 linguri de unt. Perfect. 1, 2. Eu am pus 65 de grame, eu vreau să fac aproape dublu. Deci înseamnă că trebuie să pun 130, aproape tot. Și trebuie să punem la topit. Punem o oală cu apă pe foc, dăm drumul undeva la jumate și o lăsăm să se topească. În alt bol trebuie să punem o lingură de făină. Cred că așa. Cred. Și 2 lingurițe de zahăr pudră, zice tanti. 1, 2. Pardon, am uitat. Eu am zis că fac dublu. Adică mai pun încă o lingură. Și încă 2 lingurițe de
zahăr pudră. După aia punem esență de vanilie, dar habar n-am cât. Oare o sticluță de asta? Hai să pun o sticluță, nu cred că are ceva. Hai, perfect. Și imediat e gata și ciocolata noastră. După ce s-a topit ciocolata cu untul, punem aici frumos și le amestecăm. Adăugăm 2 ouă. Opa. Perfect. Încă unul. Și amestecăm în continuare. Perfect. Am terminat de amestecat. 2 boluri și facem lava cake. Și acum 10 minute la cuptor, la 200 de grade. E gata lava cake-ul. Nici nu știu cum să o prind. Nu vrem. Perfect. Mă, tantea aia m-a cam păcălit. Adică, unde-i crema? Bine acum, ciocolată. Nu-i ciocolată înăuntru. Am lăsat 10 minute la 200 de grade. Hai, ok. Niciun bai. Hai să vedem ce gustare. Nu e rău deloc. E chiar bun. Super bun, sincer. Și cam asta a fost videoclipul pe azi. În spatele meu e dezastru. Mega, peste tot. Voi nu prea vedeți, dar văd eu. E peste tot dezastru. Oricum pun imediat vasele la spălat. Se rezolvă în 2 secunde. Și ăsta a fost tot meniul pe azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să-i dați un like, să vă abonați, să scrieți mai jos un comentariu dacă v-a plăcut, dacă vreți să mai fac genul ăsta de videoclipuri. Eu am fost Andrei și până data viitoare v-am pupat.